Bună ziua! Astăzi vom face o prăjitură cu mere fără coacere, o prăjitură, bineînțeles, de post vegană, mai dietetică, zic eu, economică, deoarece nu vom folosi cuptorul, o prăjitură care se face foarte simplu, cu biscuiți populari de post și frișcă vegetală fără grăsimi hidrogenate. Pentru această rețetă eu am folosit 6 mere mari, aproximativ 1,5 kg, 400-450 de biscuiți populari de post, 4-5 linguri de zahăr brun sau un alt îndulcitor după gust, 200 de ml de apă, 100 de g de amidon alimentar de porumb, zeamă de la o lămâie, arome după gust, 500 de ml de frișcă vegetală fără grăsimi hidrogenate. Pentru început vom pune merele, 6 bucăți mari am avut eu, cu tot cu coajă, aproximativ 1,5 kg. Bineînțeles, le-am spălat, le-am curățat de coajă, de căsuța cu semințe, le-am tăiat cuburi ca să ajut blenderul și am pus peste mere zeama de la o lămâie pentru a preveni oxidarea acestora. Vreau să păstrez o culoare frumoasă a acestor mere, ca în prăjitură să se vadă frumos. Și vom transforma aceste mere într-o pastă. Dacă nu dorim să folosim un blender sau nu avem, putem să folosim o răzătoare cu ochiuri mici. Punem această pastă de mere într-o cratiță, de preferință e să fie antiaderentă, punem pe foc mediu, adăugăm zahărul brun 4 linguri sau un alt îndulcitor, punem după gust, lăsăm să fiarbă 10-15 minute, timp în care amestecăm ocazional. Acoperim cu un capac ca să nu sară atunci când merele fac bule. În apă 200 de ml adăugăm amidonul alimentar de porumb 100 de grame, amestecăm și punem peste merele de pe foc. Din acest moment va trebui să amestecăm în continuu cam 5 minute, lăsăm să fiarbă până acest amestec se îngroașă. Când se îngroașă, oprim focul, așa trebuie să arate compoziția, crema. Lăsăm puțin să se răcorească și adăugăm peste frișca bătută. O să vă las sus o rețetă de frișcă făcută în casă. Dacă nu, cumpărați din comerț o frișcă pe care să scrie fără grăsimi hidrogenate. Amestecăm bine. Tapetăm o tavă din aceasta cu hârtie de copt. Tava mea are dimensiunea de 26 pe 26 de centimetri. Lipiți hârtia cu puțin ulei sau chiar cu puțină cremă. Eu am lipit de data aceasta cu crema de mere, cu puțină cremă de mere. Și începem să asamblăm prăjitura. Punem 3 straturi de biscuiți și 2 de mere. Deci primul strat va fi de biscuiți. Aproximativ 17 biscuiți vor intra pe un strat. Adăugăm jumătate din crema de mere. Puteți să o măsurați cu ceva să fie perfect egală. Eu am pus așa din ochi, cum se spune. Jumătate din cremă. Pe urmă, bineînțeles, vom pune al doilea, după ce vom aplatiza, după ce vom aranja aceste mere într-un strat uniform. Bineînțeles că vom pune cel de-al doilea strat de biscuiți, apoi vom pune restul de cremă de mere și cel de-al treilea strat, bineînțeles după ce vom aplatiza, va fi la fel de biscuiți. Peste ultimul strat de biscuiți vom pune frișca vegetală bătută, restul de frișcă. Am pus 200 de ml în
crema de mere și 300 de ml vom pune deasupra. Vom întinde foarte frumos, vom da la frigider pentru câteva ore sau peste noapte, ca biscuitul să se moaie foarte bine, iar apoi tăiem și decorăm după preferință. Eu am decorat cu puțin fistic tăiat grosier și cireșe din acestea confiate. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii. La revedere! O zi bună!